față, în față! Calm! Urcă! Excelent! Urcă puțin! Victoraș! Pleacă Victor! Ce faci, mă, renunți? Ia-ți-o! Bine, mă! Bravo, Tudor! Mai repede, fă-ți-o ori pe stângul, ori pe dreptul, că era între picioare mingea ta. Strânge mai în centru. Lasă mingea, strânge mai în centru. Victor, unde e omul tău? Victor, ia uite-l. Victor, ei bat. Invers marcajul. Așa. Ia, Mateule. Ia-o cu tine. Opa! Ia și bate, Tudoraș! Edu, ești departe de Tudor Cocan. Și ești departe, Edu. Așa stau. Unde vezi? Dă-nea! Vaca pe gheață. Fă pași mici. Hai cu Victor! Intră mici, Victor, ești departe. Simplu, calm, acolo, calm. Atacantul! Pleacă, Matei. Nu mai iese, Tudor. Hai, e ta. Fă-te-o pe șut, termină. Vine, șutul! Zi-mă! Bine, mă, Victor, bravo! Bravo, Victor! Hai, Rareș! Haide! Cu credere, hai! Prea ușor, Matei! Hai, Mati, cu el! Prea ușor! Rareș! Acolo stau, Rareș! Hai, Mati! Aici, Matei! Bă, efort, Matei! Prea ușor! Rareș și cu Matei! Sunteți la același ritm! Vreau să schimb ritmul, haide! Luați-vă, oameni! Rareș, n-ai om! Ieși! Bravo, Matei! Matei Curcan, acolo stau! Rareș, uite acolo! Tudor, acolo, langa! Noi dăm Edu! Bine, băieți! Hai, Mati! Hai, Mati! Stângului! Bravo, Matei! Bravo, simplu, bravo! Calma, Matei, da! Bravo, Rareș, calm! Noi batem! Matei! Uite cu Matei Curcan, haide, dă-i o pe puțin viitoare! Calm, încă o dată! Dă-i și nu mai merge, nu! Matei Curcan, vine în fața lui, Matei! Da! Calm! Pas! Hai, Tudor! Bine! Bravo, Tudor, excelent dublat! Coboară, Victoraș! Uite cu el! Matei! Horia! Excelent! Bravo! A fost grea! Luați-vă, oameni! Edu! Uite omul în spate! Langa, Tudor! Omul în spate! Noi dăm, Tudor Cocan, Edu! Ia uite! Dă-nea! Hai aici, cu Matei Curcan! În față, Matei! Hai, Mati, câștigă mingi. Simplu! Ghilibacă, vine la mine! Victoraș, pe picioare! Excelent, Tudor! Victor, nu mă repet! Stau în fața lui 1 metru, l-am închis în margine! Edu, ei bat, coboară, în centru! Da? Simplu! Dă-i în Victor! Ia-ți-o, haide! Bine! Aici! Calm! Rareș, omul tău! Lasă-l acolo! Matei, coboară, Mateuțule, haide, coboară, Matei!
Bine, beți! Bravo, beți! Dați-vă oameni! La fel! Oameni! Și vreau să ieșim de acolo, să mutăm jocul în jumătatea lor! Tudor Naiov! Langa! Hai, ia-l! Ia-l! Stați ca să... Victor, vin aici! Victor, vin aici! Rareș! Hai la jumate să văd ceva! Calm! Urcă-te pe loare, că ai spațiu, ia uite! Calcătușa, Victor! Victor! Singur ești! Singur ești foarte... Hai, Mati! Hai, Mati! Hai, Mati! Victor, vin aici, Victor! Nu te ce, Victor! Bravo, Tudor! Iar corner! Luați-vă oameni! Matei Culcan! Calm, Victor! Calm, Victor, ia și bate! Ne mutăm cu jocul aici! Mateuțule, mai poți? Dar nu mai schimbă și ritmul ăla, să nu mai așa! Mai sus, Tudor! Aici! Da-mă, hai, vezi că poți! Bravo, calm! Hai, Matei, bravo, Matei! Hai, Victor! Ieși în el! Ieși în el! Bine, Tudor! Cu foc! Hai, Mati, pe cine ți-am dat? Noi dăm! Hai, Mati! Bine! Tudor la loc cu dur! Ia uite! Sigur ești! Calm! Bravo! Hai, Mati! Singur ești! Bine, mă, Victor, bravo! Bravo, Rareș! Un singur, mă. Bravo, Rareș! Bravo! Excelent! La loc! Ține aproape, Tudor. Langa, ești dreaptă, continuați, Langa! Să nu plece! Excelent, Tudor! Bravo, Matei! Sus, Biț! Bine, mă, Biț! Bine, mă! Bravo, mă, băieți! Mâna pe el! Victor! Nu v-ați cu stâng! Vreau să primi colțul lui Victor! Matei! Hai! Victor! Centrare spre Matei Culcan! Tudor, bara a doua! Pleci! Bine, mă, băieți! Bravo! Excelent! A fost offside? Nu? A fost direct, nici nu știu, a atins-o Tudor? Nu cred. N-a atins-o. Tudor? Bravo, băieți! Bravo, Victor! Închide acolo, Tudor, Langa, închide acolo! Hai, Matei! Ia-l! Bravo! Haide!
Bine, Dania! Bine, mă! Săracul, a alunecat. Aici, Matei! Matei! Atacă-l! Atacă-l! Bine, mă! Frumos! Foarte bine, haide, ne apărăm! Luați-vă oameni! Matei Curcan aici! Bravo, Tudor! Bine, mă! Iau cu tine, iau-mă cu tine! Iau-mă cu tine! Hai, hai cu Tudor! Bine, la! Victor, iau cu tine, Victor, așa să văd! Da, mă, Victoretă, bagă! Totul! Haide, covar după el, acum, covar după el! Pe picioare, Edu! Bine! Nu, Dania, ține la tine! Bine! Bravo, Rareș! Pe picioare! Calm! Mati, hai, tată, hai! Da, aveți răbdare! Simplu, pleacă Matei în spațiu liber! Singuri! Hai, Victor, da, calm! Da! Hai! Bravo, Rareș! Nu se întoarce, Tudor! Deci eu nu cred așa ceva! Rareș, joacă simplu, Matei! Matei Curcan! Uite-mă centru! Așa să pun la margine! Hai, Tudor! Hai, Tudor, ieși! Pe picioare, excelent! Bine! Matei, Pas! Adâncime! Ah! Bravo, Tor! Știu! Mateutule, hai la mine, upu! Stai că s-a lovit și băiatul ăsta. Noi batem langa! Simplu! Victor! Excelent! Bine, mă! La loc! Strânge! Bate mâna cu el! Dă mâna cu el! Pune zidul, haide! Doi oameni în zid! Tudor, nu în careu! Lasă-l în offside! Ieși din careu! Pe linia... Acolo, pe linia careului! Rareș, ia-ți-om! Zidu! Horia pe vârful, Horia! Pe vârful, Horia! Mamă! Peste. A alunecat, cred că. Nu, așa a avut de aici. Da? Așa, mecanic, așa. Da, probabil. Lob. Pleacă, Victor, pleacă, uite aici! Uite aici! Bine, ce zic? Hai, Tudor! Calm, direct! Calm, că noi batem langa! Schimbă, Rareș! Luați-vă oameni, ce dăm mai în centru! Noi batem de jos, Tudor! Așa, calm! Urcă. Cezar, mai sus! Edu! Bă, dar m-auziți, mă, și pe mine?
Hai la loc! Lasă mingea la loc! Rareș! Mamă! Ce a făcut? A călcat strâmbet. Hai, vină la mine! N-a fost faul, calmează-te, da? Vreau să mijlocași dreapta, ok? La mine, Langa! Opa! Stai mă, cal, Horia, cal! Stai mă, că dau un ce. Mijlocași dreapta, tare. Bravo! Lasă 2-3 minute, respiră. Bravo! Atacantul Tudor! Bravo, Fug! Calm, calm! Calm, calm! De ce mă... Calm, mic, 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 mic! Tot pe el, mic! Dar de ce așa mă jos? 2 cu 1! 2 cu 1! Nu mai fiți disperați! Hei, băieți! Albi, pasați, pasați, mic, mic, nu mai fiți disperați! Calm, te-am împins, hai, ia-ți-o, știu! Dacă nu ai în față tu, să ataci mingea. Fără faul, calm, fără faul! Fără faul! Calm! Nu! Bine, mă! Singur ești! Bravo! Excelent! Hai! Du-te cu el, du-te cu el, du-te cu el, Ghidi! Du-te cu el! Du-te cu el! Bine, mă! Du-te în centru, Tudor! Bravo, calm, calm! Rare! No. Bravo, Rareș! Luați-vă oameni! Edu, luați-vă oameni! Vezi să nu joace un foc acolo, da? Rareș! Vezi, vezi! Bine! Hai, Tudor! Bine, mă! Bravo, Horia! Bravo, Horia! Luați-vă oameni! Prea ușor primește în centru! Ia-ți om, Edu! Nu acolo, că n-ai om! Să nu joace mic! Uite în centru, un foc cu stânga ta, un foc cu stânga ta! Nu! Hai, nu-i nimic, Biț! Hai, e bine! Edu, ascultă-mă pe mine! Stai lângă Tudor Cocan și ataci mingea! Că dacă te sare, nu ai ce să mai faci! Mai sus, mai sus! Pe picioare, pe picioare, pe picioare! Bravo! Hai, hai, hai! Simplu! Cu Tudor! Ia-l în spate! Nu trece! La loc, Tudor! Mișcă-te, Ghidibacă, schimbă cu foc! Ia uite, calm! Pune mingea jos, ia-o cu Cocan! Cocan! Nu mai merge. Ia-o aici! Ia-o aici, de pe luare! Dacă ce-ești! Hai, hai, hai! Calm! Ori aici! Ori aici! Vezi că vine! Bine, mă! Bine, mă! Hai cu Tudor! Mic! Hai cu Tudor! Bine, așa! Excelent! Hai! Centru ce zi? Bine, mă! Haide! Sigur! Ia-o aici, ia-o aici, un la unul! Calm, pe picioare! Așa, hop! Bravo! Hai, bă! Ai văzut, te relaxat! Sigur ești? Bravo! Tudor, dă-i opțiune! Bravo, urcă de pe lare! Bine, mă! Haide, excelent! Bine, mă! Haide! Bine, mă, băieți! Bravo, Biț! Excelent! Știu! Am văzut! Bravo! Bine, mă! Bravo, Horică! Bravo, Horia! Fără faul! Ghidibacă! Rareș! Nu cu piciorul! Fac un pas în fața lui! Tudor! Am un marcaj!
Calm, calm. Calm. Ia uite. Calm. Hai, hai, hai. Calm. Ia o faci, calm. Strânge, strânge. Strânge și da. Calm. Bravo, băieți!